Așa, dar putem avea în proba mea așa. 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 Miruna, intrăm în treabă. Ce metri e? Da, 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 ce metri e. Ce metri e? Așa. Știți să vă solicitați la funcție dacă țineți întrebări? Da, fără viitoare. Problema 17 de la pagina 175. 175. În ipoteză, ABC aprinde prin ce prin prismă, față la peră, regulată. Prismă. Față la peră, regulată. Are latura bazei AB egală cu 12 cm. Deci AB egală cu 12 cm. Și A' egal cu 6 cm. A' egal cu 7. 6. 6. Da, da, da. 6 cm. Calculați. Amin. Distanța de la punctul A' la dreapta BC. De la A' la dreapta BC. De mi. Distanța de la punctul A la planul A'BC. A'BC. Două puncte, da? Da. Deci facem o prismă de care Miruna te rog să dă. Cu baza un integrat. Un romb acolo, în desemnul. A'BC, A'BC, prim? A, e prismă, am înțeles, da, da. E, facem un trunchi echilateral. Dar de ce este și patru lateră regulată? Tu mi-ai zis parcă așa, o prismă? Prisma patru lateră regulată, A, B, C, A, B, de prin ce prin? Poate să fie A, B, C, D. Acum știi dacă figură e în triunghi? Nu e nicio figură. Te zici prisma patru lateră, ori punem noi triunghiulară, ori punem A, B, C, D, cum vreți. Hai să încercăm cu ABCD și dacă nu... Dar să fiu greșeală acolo, totuși, în două locuri? Păi da, dar unde ABC ai? Ai ABC, păi am trei litere. Da. Și nu putea să greșeam să mă gândesc în două, D și de prim. Mai mult acolo, la prismă, triunghiulară. Te gândești la triunghiulară? Da. Merge pe chestia asta? Mhm. Așa merge. Deci, prima triunghiulară, în loc din patru lateră. Triunghiulară, da? Dacă lucrurile nu o să meargă, dacă ai avea ceva la sfârșit. Am avut, ca să vedem dacă putem folosi. 17. Folosim teorema cel prime perpendiculară, se arată că folosim teorema. Vezi un D? Vezi un D pe acolo? Nu, nu. Dacă nu vezi niciun D nimic, înseamnă că a fost triunghiulară cu 10 mm. Da, așa. Așa, da. O prismă triunghiulară. Distanța de la A' la BC. De la A' la dreapta BC. Sigur, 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 aștept. Exact. A, prim, la 10.
Păi, asta sunt într-un unghiu a ce a principiul de ce mă perpendiculară. Ce știm despre munchiile? Noi avem că a plin perpendicular planul la CP. Sigur, da. Avem că a prim a e perpendicular pe AC. A prim. AC e perpendicular pe... Deci, atenție. A prim e perpendicular până la BC. Da. Și ne interesează distanța de la A prim la BC. A prim C este... Trebuie să fie perpendicular celălalt. Miruna, hai să repetăm. Deci A prim e perpendicular până la BC. Iar distanța de la un punct la o dreaptă, din planul ABC, da, e perpendiculară din A prim pe BC. Da. Ea pică acolo, nu știu unde, dar n-am, dar mă ajută cineva. Ce, mă ajută cineva? Deci, e vorba de distanța, știi, dacă e dat un plan A și la dreapta de perpendicular pe planul alfa, pe aici e punctul 8, care acolo. Și o dreaptă din planul acesta, o dreaptă anumită. Atunci, perpendicularea oricărui punct de pe această dreaptă de, va cădea acolo unde pică mai întâi asta, de aici. Deci duc de aici, din nou perpendiculară pe plan și asta care pică acum va fi perpendicular pe dreapta respectivă. Deci, în centru, într-un triunghiu, deci, distanță. Uite, suntem așa. A prim e pe... Da. A prim. Da? Deci A prim este punctul de aici. Da. Ăsta e A-ul. Da. Și eu vreau distanța de la A prim la dreapta BC. BC. Adică vreau perpendicularea, dar nu știu unde s-o duc. De ce? De ce s-o duc în mijloc? Pentru că triunghiul ACB e echilateral. Și ea pică aici, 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 undeva, unde pică mai întâi perpendicular adusă din A pe BC, din picior. Din picior. Da, da, da. Nu? Că eu nu știam unde s-o duc, eram nebunit. Da, nu. Da. Da. Pica acolo și unde triunghiul vine echilateralul, pica acolo, pica la mijloc. Asta e punctul E, mijlocul, și atunci A prim E, e tocmai cea care îți trebuia mie perpendiculară pe BC. Și tocmai nu trebuie perpendiculară. Sigur că da. Dacă așa, și așa, că am pus-o eu, sigur așa. Exact. Doar aici am. Este exact ce aici e o corectă din multe ori, dar trebuie de rapid acum. Corect. Da? Să facem demonstrație. A prim perpendicular pe planul ABC. A prim perpendicular pe planul ABC. A e perpendicular pe BC. A e perpendicular pe BC. Scriuță A prim perpendicular. Conform teoremii celor trei perpendiculare, rezultă că A prim e perpendicular pe BC. Și egal distanța de la punctul A prim la dreapta, la dreapta BC. Să o calculăm unde să și calculăm. Să și calculăm. Păi ne ducem în triunghiul AMB. În triunghiul A, A, M, B. Avem AB de 6, MB de, AB de 12, MB de 6. Și o calculăm repede. 144 minus 36. Așa. 144 minus 36 e, e 108, e legat de 108. Deci aia este egal cu el, radical cu 3 pe 2. Așa. Eu. Adică tu zici radical în 108, care face cât? L, cât a fost AB-ul? Aici 12. 12 radical din 3 pe 2. 6 radical din 3. Exact, da. Asta da. Este. O știu că era el. Și acum am triunghiul. Și acum atât. A primit. A primit.
Acum mergem pentru unghiul A prim, A este A prim, A, e. Și facem așa. S-a dat da. Da. A prim, A este egal, A prim, la 2, e 36 plus A la 2, plus 8. Și egal cu 144. 36 plus 8. Face 100? Da. Face 4, egal cu 13. Acum avem distanța de la A la A prim B C. A prim B C. Păi A C e perpendicular în planul A prim B C. Deci la A prim, respectat, în prietena ta. Așa. Distanța de la A la planul A prim B C. Distanță de la A la A prin BC. A, C nu e perpendicular planul A prin BC, nu? A, C e planul? A prin BC. A prin BC? N-am niciun motiv. Distanța de la A la prim BC. Avem că A e perpendicular pe BC. A e pe BC, da. Mai avem că A prim e perpendicular pe BC. Excelent. Deci rezultă că... BC-ul vede. BC-ul, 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 privește-o pe BC. BC e perpendicular pe AB. Deci, atenție, ai spus că AM e perpendicular pe BC. Da. A prim e perpendicular pe BC. Adică BC e perpendicular și pe AM și pe A prim. Da, deci pe planul A prim AM. O stop, fai, de tot. Deci, BC e perpendicular pe planul A prim AM. Da. Dacă BC e perpendicular pe planul A prim AM, A prim pe planul BC, A prim, nu? Prin BC trece planul ABC. Prin BC trece planul ABC, da. Dacă o dreaptă BC e perpendiculară pe un plan pe A prim BC, așa am demonstrat. N-am demonstrat că BC e perpendiculară pe A prim A. A prim B, deci prin care A prim BC-ul da. E perpendicular pe planul A prim BC. De ce? Păi, BC, nu, aveți dreptate. Da. Deci BC e perpendicular pe planul A prim amânt. Da, da. A prim amânt. Da. Deci dacă o dreaptă perpendiculară pe un plan, orice alt plan ar trece prin dreapta respectivă, planul acela e perpendicular pe planul dat. Da. Deci, insist. Dacă am o dreaptă, Miruna, perpendicular pe un plan, orice alt plan trece pe aici, deci, o dreaptă, perpendicular pe un plan. Este teorema asta. Orice alt plan care trece pe aici, perpendicular pe planul dat. Deci cele două plane sunt perpendiculare. Deci dacă perpendicular pe plan, toate planele care se rotesc deci, pe aici... Deci e perpendiculară galben pe albastru, nu? Da, galben pe albastru. Dar și asta e dus, e perpendicular pe planul ăsta. Bun. Așa sunt lucrurile. Noi avem... Avem pe BC, perpendicular pe planul A prim IMA. Da, deci BC A e perpendicular pe A prim AM, nu? Corect. Adică altfel spus, A prim MA e perpendicular pe AM BC. Deci cel după care este perpendicular unul pe cealaltă. Da. Bun. Eu vreau distanța de la A la planul A prim AM BC. Observăm că latura comună dintre aceste două plane este AM. Excelent. Deci AM e perpendiculară. AM e perpendiculară pe
Adică AM e distanța? AM e distanța? De la A, la planul A prin BC, la A prin BC, nu uita, uite-te, la A prin BC. La A prin BC. Păi da, AM e latura lui comun. Așa. AM este latura comună a căror plane? A prim și A BC. Nu e adevărat. Alu, A prim A, AM? A prim. Miruna, A prim BC. A prim BC. Nu, A prim MA, mi-ai spus tu, și cu ABC sau pe AM. Bă. AM, dreapta comună celor două. Așa, că da. A spus cu ocitan care trece prin BC. Deci ocitan. Interpendicular. Interpendicular. Dar nu știu dacă A prin CB interpendicular pe ABC. A prin BC. Interpendicular pe ABC, sigur că da. Și da. Păi, o secundă, o secundă. Eu am așa, că planul BC interpendicular pe planul care? A prim A, mână. ABC. Deci. A prim A, mână pe ABC. A prima, dar dreapta, dreapta BC. Dreapta BC e pentru pe A prima M. Pe A prima M. Da. Înseamnă că toate planele care trec prin BC, adică vorba de ABC, vorba de A prim BC. Da. Toate planele. Pe planul A prima M. Pe planul A ne focalizăm atenția pe faptul că planul A prim AM e perpendicular pe dreapta BC, invers, dreapta BC, formulăm așa problema, dreapta BC e perpendicular pe A prim AM. Orice plan care trece prin BC, de data asta, planul ABC, planul ce A prin B? Adică A prin BC, ăsta care ăsta mă frământă. Exact. Ăsta e perpendicular pe planul A prim A, M. Da. Deci A prim A, M. Și cu planele A prin C, B sunt plane perpendiculare. Da? Sunt plane perpendiculare. Dacă tu ai duce înălțimea în A prim A, M. A, din A pe A prim M, rezultă că A prim, perpendiculară din A pe A prim M, e perpendiculară pe ăstea. Da, asta. Deci perpendiculară adusă din A prim, în triunghiul A prim A, M, A prim R, sau ce vrei tu? Nu. Nu. Asta, dusă, e chiar perpendiculară pe plan. Da. Chiar perpendiculară pe A prim BC. Da? Din ce motiv? Pentru că ai cele două perpendiculare. BC-ul era perpendicular pe planul A prim BC, deși perpendicular pe orice dreapte din plan, deși pe asta. Și cum era și pe A prim M, e două drepte concurente, e planul care ne interesează. Două termene care le-am aplicat aici, ca și enunț. Hai să vedem. Deci, ce? Am mai enunțat o dată. Da, am enunțat două aici. Deci am spus așa. Dacă avem două plane perpendiculare, în cazul nostru să revedem A, punem paranteze ca să-ți fie ție clar. Deci dacă avem două plane perpendiculare, în cazul nostru, A prim, AM, A prim, AM, perpendicular pe planul care? A prim, AM, pe planul ce A prim, B? Ce A prim, B? Da. Intersecția lor cine este? A prim, M, scrie. A prim, AM, cu ce A prim B se intersectează, intersecția lor egal cu A prim M, da?
atunci AN perpendiculară pe A prim M, atunci AN perpendiculară pe A prim M, pe dreapta lor comună, ea rezultă atunci că A prim N perpendiculară chiar pe planul ce A prim B. Deci, o perpendiculară dusă pe dreapta comună în drumul unui plan, ea are de calitate chiar de a fi perpendiculară pe tot planul. Motivul este simplu și tu l-ai elucidat altă dată. BC cum era? Perpendicular pe planul C, BC era perpendicular pe planul A prima M. A prima M. Și atunci perpendicular pe orice dreapta din plan. Asta înseamnă că BC e perpendicular și pe AN. Dar noi am dus-o și pe A prim M. Am dus-o înălțimea și pe A prim M. Asta înseamnă că asta e perpendicular pe A prim M, pe A prim M, dusă de noi, e perpendicular și pe BC. Deci e perpendicular tot planul. Pe tot planul, de primă corect, perpendicular tot planul. Asta e explicația. Și atunci, raționamentul stă perfect. Și deci, în distanța de acolo, e tot înălțimea în triunghiul A prim M. Da? A prim M. Începe să redactăm? Da. Te rog. Pe ce e perpendicular pe... Deci punctul A l-am făcut. Punctul B. Da. A... Deci, e perpendicular pe... Nu, AM, am început prost. AM e perpendicular pe BC. AM... BC e perpendicular pe AM. Așa zice. BC e perpendicular pe AM. Pe AM. A prim M perpendicular, BC e perpendicular pe AM. Așa vreau. BC e perpendicular și pe A prim... M. Rezultă că BC este numit A, M, A prim. A, A prim M. De ce? Pentru că A, A prim M. A, A prim, A, A prim, E. BC aparține lui A prim CB. Cum BC e inclusă? Da. Așa zic, inclusă, nu că aparține. Da, inclusă. Da. Da. Inclusă în A prim CB. A prim C. Pentru că A prim CB e perpendicular pe A prim. Pentru că planul A, A prim M, nu? Da, e perpendicular pe A, pe A prim CB. Pe planul A prim CB. Cele două planuri marcă, încă se intersectează. A prim CB A prim M se intersectează cu A prim CB, nu? În A prim M. Egal cu A prim AM e perpendiculară pe A prim M. AM, da? Da. AM e perpendiculară pe A prim M. A prim M. Virgulă N aparținând lui A prim M. Deci virgulă N aparține A prim M. A prim M. Rezultă că A prim AN e perpendiculară pe planul A prim CB. AN e perpendicular pe planul A prim CB. Echivalent, o spun și distanța de la A la planul A prim BC. A, iar e perpendicular pe planul A prim CB. Da, ma? Rezultă că... Și va spune că e distanța de la A la A prim BC. AN e egal. Iată, AN e egal cu distanța de la A prim, de la la planul A prim CB. A prim CB. Și cu asta am încheiat neclară. Și am o aflăm, te rog să o afli. Păi avem, mergem într-unghiul... mergem într-unghiul A prim, A, N, A prim. Da, într-unghiul... Nu, facem prin cele două arii. Avem o dată care e egal cu 6 ori, ca M au aflat-o. A, așa. M, nu știm. Cât e? 6 metri din 3. Zicem deodată, mi-e că e permitiv acum să spun. A, este egal. 18. Castetele înmulțite, deasupra ipotezei. Da, 18 ori ca din 3. A, prim, hai să spun așa, A, prim, să-ți arătă prietenii noștri, ori A, mă, așa, așa. Da. Supra ipotenuza A, prim, mă. A, prim, mă. Și egală cu?
Nou radical din 3 egală cu a minus 12. Eu știu, mi-aș dă. Deci a prim o știi 4. 4. Cât e a prim? A prim e unchea Miruna. E 6. 6. Ori a, eu am aflat-o, e 6 radical din 3. Așa? Da. O 6 radical din 3. 6 pe 2. Supra. 2. A prim... Supra 2. A primă 2 este nu, așa? Nu, dar era baza înălțimea supra 2 egal cu catenul. Păi egal 2, 2 s-a redus aceeași atâta. În catenul 2 supra impotenuză. Supra impotenuză a prime. Că 2 s-a dus. A primim 12. A primim este 12. Și egal 6, 2, 3, da? 3 radicali 3. 3 radicali 3. Iată s-a oprat distanța de la A la A prim. Hai să mai repetem o dată problema. Ce a însemnat? Deci, cele două teore. Pe scurt, intrat în problemă a fost un pic. Mm-hmm. Adică n-ai recunoscut teorema celor interpretate din prima. Din limita n-ai recunoscut. Mm-hmm. Că aici limita era. Distanța de A prim la o dreaptă din plana BC. Păi un pic unde? Nu știu. Dar cine mă ajută? Ducând din picior perpendiculară. Deci A, M, trebuia dusă ca să decadrez în condiții de lemne directe a celor trei primele grade. Da? Mm-hmm. Asta a fost. Deci mai avem o dreapta perpendiculară pe un plan. Așa. Și vrei din, de perpendiculară aceea să duci perpendicular pe o dreaptă din plan, adică de aici să duci pe o dreaptă din plan, păi frate, mai întâi duc din picior. Perpendicular pe dreapta aceea, o duc eu. Că atunci eu sunt sigur de unde trebuie să... Mă unindu ne știu exact. Invers, când se cere de la picior perpendicular pe o dreaptă din plan, atunci trebuie să o ai tu dusă, să ai șansă să fiu trimis, să o cerc acolo, știi, cu dreapta asta, și știi unde pică, și mă când le unești ca cei perpendicular și de dreapta de jos. Deci dacă așa, și așa, sigur așa. Iar dacă așa, și așa pe o dreaptă, sigur că le unești, e asta pe membrană cu cele două drepte. Direct așa reciproca 1 îți asigură lucruri rapide. Reciproca 2 e tocmai perpendiculară pe plan. Da. E cea care m-a aplicat în noi, este reciproca 2. Că noi știam că asta e perpendiculară pe dreapta de intersecție. Știam că asta e perpendiculară pe plan. Și atunci am dus-o pe asta perpendiculară doar pe dreapta de intersecții și ce să vezi, ea nu numai pe dreapta de intersecții, e chiar pe plan. La punctul B a fost reciproc. Da, deci mă la doi. Deci nu este o chestie așa. N-am avut-o pe asta. N-am avut-o aici pe BC perpendiculară și pe AM și pe AM. Nu am avut așa, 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 așa. Și nu am dus-o așa perpendiculară pe o dreaptă de intersecție, adică pe A primă. Și atunci ce să vezi? A prim asta, dreapta de cei de dusă de perpendiculară, dusă, nu e numai perpendiculară pe A primă, pe dreapta de intersecție, ci ea este perpendiculară chiar pe planul A prim BC, chiar pe tot planul ăsta. Deci este reciproc la doua așa. Dar noi am numit-o. Însă asta este raționamentul reciproc al doua, care îți asigură condiția de perpendicularitate pe un plan. Totuși, pe dreapta de intersecție, și ea nu stă aiurea, ci este chiar perpendicular pe plan, pentru că îți asigură asta aici, BC-ul ăsta sau dreapta de care și asta este, și asta este. Și atunci tu ai dus-o pe dreapta AM perpendiculară și AM, asta e nu numai pe AM, ci chiar pe tot planul. Mai face una? Nu-mi place că e singur la mașă și că trebuie să fie accentat, iar pentru că capul mai merg iar înainte, știți? Trebuie să spun. Nu știu posibil. Ești obosită, știu. Mai face una și... Mai face una și dacă reușim tot să... Deci ghebăm foarte repede, suntem foarte tari. Da? Încercăm. Dacă nu ne prindem, nu ne prindem. Dragi-mă. Ai văzut? Ai participat la lecția aceea. Suntem la locul acolo la matematică, te odihnești. Corect.
Deci este faptul că începi să, să pătrunzi și să ai idei și să, nu știu, te încurajează, de, tu ești cea care te duci spre problemă. Și o faci fără mare efort. Da? Trebuie să ai convingerea că poți, poți și reușești. Problema e a ta. Problema 19, de la pagina 175. 19, de la 175. În ipoteză, învățați cu A, B, C, D. A, B, C, D, pătrat. De exemplu, O. Adică A, C, intersectează B, C, egal mulțimea probabilă de punctul O. Iar M este un punct exterior planului pătratului, astfel încât MO este exterior planului, adică nu aparține, da, nu aparține planului A, B, C, D, așa scrie. Da. Este un punct exterior. Astfel încât MO perpendicular pe ABC. Dar nu oricum, e chiar pe perpendicular adusă în O. Deci MO avem asigurat perpendicular pe planul A, B, C. Și MO e egal cu 6 cm. Mai știu că e MO egal cu 6 cm. Știm că distanța de la punctul M la dreapta BC este egală cu 10. Distanța de la M la BC, la BC e 10 cm. Așa, e egal cu 10 cm. Calculați. În concluzie, AB egal cu cât? Mulțimea. AB egal cu cât? Și MD. Și BD. MD. Egal cu cât? MD egal cu cine? Data. În pătrat, fiindcă ne gândim în spațiu, îl facem un rom, poate nu. Și acum am spus că o perpendiculară pe care în punctul O, pe care luăm un punct M. Da? Și sigur, ea naștere această piramidă, la urma urmei, M, A, B, C, D, hai să unim și noi. Deci, nu se vede aici. Se vede. Și iată, se vede. Sau spune că este o, fie piramida patratelă regulată ABCD, M ABCD, ne spune așa, să construim noi perpendicular, M-o știm cât e înălțimea, asta este distanța de la M la BC. M-o distanța de la M la BC, păi perpendiculară, din M pe BC. Dar unde? În mijloc. De ce în mijloc? Eu să știu eu că pe perpendicular din M pe BC chiar la mijloc. Păi M-ul cu MC nu sunt congruente. M care? M-ul cu MC sunt congruente. M-o... MB poate. M-o... MB cu MC sunt congruente. MB și cu MC sunt congruente. Da, egal. Și atunci în mijloc. Și atunci în mijloc. Și atunci în mijloc. Și atunci în mijloc. La mijloc și termină, da? Asta e apotema? E apotema. Deci numai pe piramida patratelă regulată vorbim de apotema. Și ce ne putem aici? E o treabă simplă. Nu, o știm apotema, e 10. Câte? Ia uitați. Da. Distanța de la M la BC e 10. Ah, o știm, chiar și apotema o știm. 10 cm. Putea să-i spune că se dă apotema ca să te vadă știi ce e apotema? Exact. Păi de-aia am și zis acum. Da, dar de ați învățat apotema. Am făcut-o? Da. Am discutat asta. Am discutat. Și noi și acasă. Da, da. Da, de-aia am și zis de-aia. Înălțimea în triunghiurile acelea isoscele. Convențiile sunt triunghiurile isoscele. Înălțimea, și ele sunt congruente toate, atunci înălțimea este apotema. Bun. O știm cu asta. Mai AB. Ce ne se cere? AB. AB. Deci o știm pe IMO, o știm pe IMO, domn profesor. O știm și pe IMO.
6. Și apodem asta, să notăm un punct acolo, N. Aici e N, da. M e 10 și M-O e 6. Ne ducem într-un punct M-O-R. Sigur, da. Care avem o alătăm pe OR și e două ori OR egal cu AB. E două ori O? OR egal cu O, am mutat cu R acolo, dar ștergem. O e egal cu AB. Două ori O e egal cu AB. Deci de două ori O e egal cu AB, sigur că n-aș. Și acolo facem. Și ce să aflăm pe OR când multiplicăm. Așadar, OR va fi egal 10 la pătrat minus 6 ori 3, 6. Dar e de triunghi? Ăla tu, profesor. Nu știu. Ce? E dreptunghi? Deci ABCD e pătrat. Și da, e dreptunghi, pentru că MO e perpendicular pe ABCD. Așa. Da, zice MO perpendicular pe... Și mai atât? E de ajuns? Da, e foarte de ajuns. Dacă e plan, noi discutăm pe primar pe toate drepte. Da, da. Și 100 minus 36... 64. 8. 8 s-a terminat. Deci mai 16. 16. Și MB... E pe acolo, și MB. Ah, și MB. Triunghiul MBN. Nu. Păi da, în triunghiul MBN, în care știm NN de 10, știm BN, știm că e de 8, da. Pentru că este pătrat și atunci e așa, da. Și avem pe MB. 100 și cu... Da, 36 aici. De ce ești 36? Că sunt de Pitagor, ce nu? 10, 8, 6. Da, oriunghi drept, aici este. E N, da. E scatete. A, e scatete. A, 100 și cu 64, 164. Ai cazul 164. Tot o faci. Dar de care 64 nu am problemă. Poți să ne mai pe aia, da. Deci am făcut-o foarte repede. N-a fost o problemă. Da, dar și-a adus aminte de apotemă. A, noutatea este chestiunea asta la apotemă. Mirna, nu știu dacă te încearcă starea de bine la clasă, dar merită să, după munca pe care o depui, să încerci să-ți câștigi, și ușor să câștigi respectul colegilor. Cum să spun? Apare un moment când colegii te privesc, deocamdată nu dădeau, să spunem, nu dădeau treaba, nu-i bine spus. Nu te priveau, că te ești la profesor, acela profesor, mai trezi timpul acolo. Așa e, da. Da, acum mai iau de văd. Da, ce, da, numai la nu se întâmplă. Dar când am văzut acum cu op, a apărut o notă de asta. Dar nu. Da, și domnul profesor, mai mult deja, și domnul profesor îi am caută. Deci, îți acordă atenție, da? Te-a ieșit seama, cum zice. Exact. Da, dar și acest lucru este foarte benefic. Pentru că încep să simți suratele muncii tale. Deci, mai avem un pas de făcut, unul foarte important. Să te-am pus singură de probleme. Da, păi încet, când am timp. Da, când găsești timp, fără să fie presiunea asta, fac în scurt timp. Ca și cum te-ai juca, cum te-ai relaxa. Deci nu sub stare de stres. O fac, nu o fac. Ia să citesc problema asta, hai să vedem și mai mare lucrurile. Ți-am spus, atunci este o situație extraordinară pe care o poți avea în mână dacă mergi pe curva ăsta. Deci dacă de la o zi la alta faci progres. E 6 jumate, mai faci o curva. Mai faci o curva, da. Da, iar starea asta de bine. E luată în calcul. Dacă cineva nu e de la clasă din copiii aceia buni, e întrebată ea. Asta e extraordinar. Și cred că un pic domnul profesor acum a fost nemulțumit de ea, pentru că i-a întrebat cine merge la olimpiadă, da. S-au înscris copiii buni, ea n-a vrut, că era ora de română atunci, pe perioada așa, da. Și o fac insista și a zis, cine se mai înscrie la olimpiadă? Da, mai putem să dăm un exemplar foarte ușor, dar lăsați. Și a vorbit rău că nu s-a înscris până la urmă. Da. Pentru că i-am zis că doamna profesoară de română n-ar fi făcut ceva important, dar când erau atâția lipsă, plecați la olimpiada la mare. Sigur că da. Trebuie să-l drăsnești de acum. Și știi, ca să poți să înnostri, să intri prea. Deci ca să poți să începi să te măsori, trebuie să te duci în fața subiectelor dificile. Dar nu neapărat să spui, băi, dar nu fac, nu știu ce să-l dă. Să-l da cineva subiectul?
Să citești eu. Chiar vreau să găsești un pic. Și eu aș vrea. Trebuie să-i spun. Sunt cunoscutii. De ce să nu ți le dea? Unul din colegi și exact. Dar vreau și eu subiectul. Așa. Sau chiar profesor spune, doamnă, să-mi dați mie subiectul, mă uit să-l fac. Nu. Asta vreau să zic, că trebuie să te duci. Andreea, și cu asta spunem, Andreea era în stare de corecție și s-a dus la olimpiadă. Deci știa cum faci, dar vrea să spun profesorul, știi când răstească? Da. Să mai facem o problemă. Da. 23, de la pagina 175. În ipoteză, fie M, șocolatul e ADN. 23. Da, de la? 175. 175. A, B, C, D, dreptând. A, B, C, D, dreptând. M, șocolatul e ADN. M aparține de la ce? Și la mijloc, da? Da, da. Așa că da, M egal cu M, D. A, pe egal cu 6. A, B, egal cu 6. A, D, egal cu 12. A, B, egal cu 12. În punctul M se plică perpendiculara M, E, pe planul dreptunghiului. M, E, perpendiculară pe planul ABCD. Da, da. M e egal 6 cm. M e egal 6 cm. În concluzie, determinați măsura unghiului format de dreptele ED, măsura. Deci măsura unghiului format de dreptele ED și BC. BC. B. Măsura unghiului. Da, da. B. Determinați măsura unghiului format de dreptele ED și DC. ED și DC. Și la C, calculați distanța de la punctul E la dreapta BD. Aveți de dreptul. Un paragraf, da? Deci, așa, și iată așa. Așa că de A, B, C, D, de dreptul A, B, C, D, E m-a bațin la B, dar nu știu, nu la întâmplare, nu e A, B la mijloc. De regulă, așa trebuie să notată, A, B, 6, A, D, de 12. A, A, D, cum? A, D, A, B, E, A, A, B, de 12. AB ai zis de 6. AB 6 și AD 12. Hai că schimbăm noi, ne-am făcut noi. Hai să zicem. A, B, C, D. Mai bine, nu? Da. Deci AB este și M pe AB la mijloc. M pe AB la mijloc. M. Și în punctul M, o perpendiculară M, E, pe planul ABCD. Deci, e acolo, E. Perpendiculară pe planul ABCD. M, E de 6. A, B, o știu. Hai să unim pe F-ul, că sigur va fi vorba de o piramidă de aceasta. Și iată cum apare.